ziua, domnul Daniel Florea, primarul sectorului 5, este invitatul meu de astăzi la Puterea Știrilor. Bună ziua, domnule primar, și vă mulțumesc că sunteți astăzi alături de noi. Să rămână, mulțumesc frumos pentru invitație. Candidați pentru un nou mandat la primăria sectorului 5, cu ce gânduri? Candidez 100% și cu gânduri bune ca și atunci când am venit în iunie 2016. Sunt foarte multe lucruri pe care le-am pus la punct și sunt mândru de ele, sunt mândru de ceea ce am realizat. Într-adevăr, nu sunt rezolvate toate, dar sunt începute toate. Toate lucrurile pe care am zis că le rezolv sunt rezolvate sau pe cale de rezolvare. Vă temeți de un candidat al opoziției? Am văzut că acum se poartă alianțe pe partea de PNL, USR, PMP, de ce nu? Vă temeți de un astfel de candidat la sectorul 5? Cred că mi-ar fi mai ușor din punct de vedere al campaniei, pentru că aș avea de discutat cu unul singur, care ar trebui să vină și el cu un plan, cu un program, cu niște măsuri, cu niște modalități de implementare. Așa, când ar fi mai mulți și ar vorbi toți pe mai multe voci, m-ar perturba de la activitatea pe... Principala activitatea mea este aceea de primar, de administrator al sectorului, și dacă ar trebui să vorbesc cu mai mulți, cred că aș pierde mai mult timp. Așa, dacă aș fi numai unul, ar fi mai bine. Nu mă tem deloc de un candidat, nici de două tururi, poate să fie candidat unii, poate să fie orice. În momentul în care vom discuta ce are fiecare de făcut și care este viziunea lui, atunci oamenii vor putea alege. E mai ușor așa, dacă e unul singur. Care a fost cea mai mare problemă pe care ați întâmpinat-o, dificultate pe care ați întâmpinat-o la preluarea mandatului de primar? Cu ce v-ați confruntat prima oară? Primul lucru pe care l-am avut de înfruntat a fost că în contul primăriei mai erau 18 lei. Și aveam un grad de îndatorare de 33%, ceea ce însemna că practic nu puteam să fac nimic. Acum nu se mai pune problema, gradul de îndatorare a scăzut de la 33% la sub 16%, avem 15,82%, am dublat bugetul și mai mult decât atât avem un rating de la Fitch care spune că avem același standard ca și România, dar din punct de vedere al investițiilor suntem peste standardul, peste ratingul României, ceea ce e un lucru foarte bun. Am reușit să deschidem sectorul și am reușit să redăm încrederea oamenilor în administrația locală, pentru că, de fapt, principala problemă asta a fost. Oamenii nu mai aveau încredere în primărie, nu aveau încredere în primar, nu aveau încredere în poliția locală, nu aveau încredere în cei care făceau salubrizarea sau spațiile verzi. Faptul că acum există un dialog și faptul că lucrurile se întâmplă au readus încrederea. În momentul în care oamenii au încredere în administrație și rezultatele financiare sunt bune și sunt stabile, au venit și investitorii. Și cred că primul lucru a fost acela de redare a încrederii în administrație, foarte important. Al doilea lucru, stabilitatea financiară. Și cred că dintre problemele cu care s-a confruntat sectorul și despre care toată lumea vorbește, era problema cea mai mare era aceea a gunoiului, a salubrizării, a faptului că toată lumea spunea că sectorul 5 este cel mai murdar și cel mai sărac din București. În momentul ăsta nu mai e deloc adevărat, dar a fost cea mai mare provocare să luăm gunoiul de pe străzi, dar poate avem ocazia să revenim. Ați atras și fonduri europene? Spuneați că ați avut o problemă cu banii la începutul mandatului. Am atras fonduri europene nerambursabile de 20 de milioane de euro, mai ales pentru investiții în... Vorbim de toată perioada mandatului. Da, pentru că pentru a putea să atragi fonduri europene și ele să și înceapă să vină, nu poți de pe un an pe altul sau de pe o lună pe alta. Mai e ceva, la București, București este considerată zonă dezvoltată. Fiind considerată zonă dezvoltată, sunt foarte puține programe la care ai acces tu, primărie de București. După aceea, și sumele sunt mai mici pe București decât pe alte regiuni de dezvoltare. Atunci am reușit totuși să atragem pentru zonele defavorizate, pentru zona Zăbrăuți, pentru Amurgului, pentru Ferentari. Am reușit să atragem în jur de 20 de milioane de euro, ceea ce este un lucru foarte bun. Am mai atras în jur de 15 milioane de euro fonduri guvernamentale nerambursabile. Am reușit să reducem, să refinanțăm datoria publică a sectorului și să o scădem. Și am mai atras și de acolo, am reușit să scădem datoria cam cu 20 de milioane de euro, în total cam 70 de milioane de euro din fonduri europene și guvernamentale nerambursabile. Ceea ce este foarte bine pentru o muncă de 4 ani,
într-un loc unde nu a existat niciodată nici măcar o direcție care se ocupe de acest lucru și nu a existat programe special dedicate. În acest moment avem strategie de dezvoltare integrată a sectorului, avem strategie de dezvoltare integrată pentru zonele acestea defavorizate din zona Ferentari. Avem un parteneriat cu Banca Mondială care exact asta vizează, cum se poate dezvolta sectorul, în ce direcții și care sunt strategiile. Deci stăm foarte bine din acest punct de vedere. Cred că suntem cel mai avansat, cu siguranță suntem cel mai avansat sector din București. Cred că suntem și printre primele trei din țară. Vă propun acum să facem un bilanț concret al mandatului dumneavoastră și mă uitam pe promisiunile, da, din vestita campanie electorală. Spuneați dumneavoastră că în sectorul 5, în primul rând, ar trebui construite locuințe sociale. Ați construit locuințe sociale în acest mandat? Nu, și vă spun și de ce. Pentru că am constatat cu surprindere și cu amărăciune că, de fapt, statul român nu a făcut nimic în acest sens. Noi am semnat un parteneriat cu Ambasada Franței, cu Agenția Națională de Regenerare Urbană din Franța și cu Ministerul Dezvoltării pentru o lege a regenerării urbane. Avem câteva blocuri, sunt 83 de blocuri, dar 8 dintre ele, unde locuiesc cam 4.000 de oameni, sunt total compromise. Nu se mai poate locui în ele în condiții civilizate. Problema este că oamenii aceia de acolo sunt proprietari. N-ai cum să iei niște proprietari dintr-un bloc, să-i muți cu forța în niște locuințe, să le refaci, dărâm blocurile, faci altele și după aia aduci înapoi. Din mai multe considerente. Unul, că nu poți să-i transformi din proprietari în chiriași. Doi, că nu poți să-i duci cu forța. Trei, pentru că standardele de locuire sunt total diferite acum față de ce era. Și n-ai cum să justifici faptul că el pleacă dintr-un apartament de 24 de metri pătrați și tu l-aduci într-unul conform standardelor de locuire de 4-6 și diferența aia trebuie să o suporte cineva. Și ăsta este motivul pentru care trebuie lege. Această lege a regenerării urbane, din august 2014, stă pe undeva pe la Ministerul Dezvoltării. Am reușit abia acum, după lupte îndelungate, să promovez această lege, este în Parlament și este în dezbatere. Și din cauza faptului că statul român nu și-a dat seama cât de importantă este această lege a regenerării urbane și a stagnat lucrul acesta, este imposibil să construim locuințe sociale care să rezolve eficient problema. Asta este unul. Doi, am încercat să fac locuințe pentru tineri, ANL-uri. A trebuit să modific o hotărâre de guvern. Am 100 de hectare preluate de la Ministerul Apărării în Antieirian. Și era o hotărâre de guvern că se vor face numai locuințe și numai prin ANL. Păi pe 100 de hectare se pot face în jur de 70.000 de unități locative. ANL-ul n-a făcut la nivel național de 30 de ani, de când este 30.000 de unități locative. Și pentru asta, ca să poți să folosești acele apartamente, ar fi trebuit să ai și drum, și parc, și parcare. Ori hotărârea de guvern nu-ți dădea voie. A trebuit vreun an jumate să mă chinui ca să pot să modific hotărârea de guvern. Am modificat-o. Am făcut PUZ, este în aprobare la Consiliul General la sfârșitul acestei luni. Am reușit să fac puzul sectorului, că n-a existat niciodată un plan urbanistic zonal al sectorului. În aprilie va trebui și acesta rezolvat. Am reușit să fac toate documentele pentru exproprieri, pentru a face toată această coloană vertebrală, drumul care să ducă de la Ghencea până la șoseaua Alexandriei. Și în acest moment, cred că suntem foarte aproape, am obținut toate avizele de la Ministerul Dezvoltării pentru primele blocuri ANL, am dat 24 de terenuri pentru 24 de locuințe, aștept din de mai mult de 6 luni ordinul Ministrului Dezvoltării pentru ajutor, a putea... Dar nu știu, de la guvern... Asta spun, aștept ordinul Ministrului Dezvoltării pentru a putea da drumul la primele 24 de blocuri ANL, pentru că în sectorul 5 nu a existat niciodată. A fost totuși un guvern PSD până acum câteva luni. În momentul în care s-a schimbat guvernul, a venit al ministru și acel ministru trebuie să aprobe ordin de ministru care să dea drumul construirii locuințelor. Din păcate, până în acest moment, nu mi-a venit ordinul de ministru, eu încă l-aștept.
Nu e numai aici. Ați avut o colaborare cu guvernul? Am avut o colaborare foarte bună cu guvernul. Viorica Dăncilă? Ba da, am avut o colaborare foarte bună cu guvernul și am discutat cu toți prim-ministrii. Am discutat, când am venit eu, era domnul Cioloș. Am discutat și cu domnul Cioloș, și cu domnul Grindeanu, și cu domnul Tudose, și cu doamna Dăncilă, și cu domnul Orban. Le-am pus problema, le-am spus despre ce este vorba. Care a fost soluția lor? Soluția a fost că, da, toți sunt absolut de acord. Dar nu se face nimic în sensul păcate, ăsta. Din păcate, pe traseul de semnături se mai bloca câte unul și trebuia reluată. Și a mai fost ceva. În momentul în care pui pe cineva într-o funcție guvernamentală, el trebuie să-și asume semnătura. În jurul lui, rămași de mulți ani, sunt tot felul de oameni care vin și zic: șeful, ești nou. Spun eu cum trebuie făcut. Ăla până ascultă, până pricepe, de obicei e schimbat. Și nu semnează. Sau semnează parțial, sau îți mai cere lămuriri. Cred că trebuie neapărat să profesionalizăm administrația publică și locală și centrală, pentru că, din păcate, toate partidele au păcătuit, au adus oameni în funcții mai mult pe criterii de apartenență la partid decât pe criterii de competență profesională și, din păcate, lucrul ăsta se reverberează negativ asupra vieții oamenilor. Și degeaba spunem. Revin la promisiuni electorale. Spuneați dumneavoastră că veți construi parcuri între blocuri. Ați reușit să construiți parcuri? Am reușit. În acest moment am făcut 6 parcuri noi. Din păcate, Bucureștiul nu a fost niciodată cadastrat. Nu există în acest moment un cadastru la nivelul capitalei și este, cred că, singurul municipiu din România necadastrat. Proprietarul terenurilor și al clădirilor din București este Primăria Generală, nu Primăria de Sector. În momentul în care s-a judecat cineva, a revendicat un teren, de obicei nu l-a intabulat. Și în momentul în care te duci și întrebi la Primăria Generală, spune: da, cred că e al nostru, tu te duci și încerci să faci demersuri, să construiești ceva și vine cineva și spune: îți mulțumesc că l-ai curățat, îți mulțumesc că așa, dar acum mă apuc să-mi fac drum și uite, acum mă intabulez. Tu îi dai o amendă care, din păcate, este modică pentru faptul că nu s-a intabulat și că oricum sunt foarte mici taxele și impozitele pe terenul și pe clădiri. El își vede în continuare de treabă și tu rămâi cu un lucru nerezolvat. Dar am identificat mai multe terenuri și da, în acest moment am 6 parcuri între blocuri noi nouțe. Sunt finalizate, nu? 4 dintre ele, da, 2 dintre ele în 2 săptămâni sunt gata. Mai sunt niște probleme în ceea ce privește parcurile, pentru că, de exemplu, am Parcul Sebastian, este parcul cel mai cunoscut din sector. E, acolo, fix în mijlocul parcului, s-au retrocedat 2000 și ceva de metri, care te pun în imposibilitatea de a putea să faci parcul pe întreaga sa suprafață. Încercăm să expropriem. Problema este că din ăștia 2000 de metri sunt împărțiți între 3 proprietari. Unul dintre ei este pus sub interdicție, cei care ar trebui să semneze numele lor nu vor, s-au certat între ei. Deci una peste alta sunt foarte multe probleme, asta spuneam, foarte multe probleme administrative și de multe ori, din păcate, legislația noastră, având în vedere probleme care au existat în administrație de-a lungul timpului, primari, urmăriți penal și tot felul de probleme de genul ăsta, din păcate, legislația noastră este orientată spre a te împiedica să faci prostii, nu spre a te ajuta să faci lucruri bune. Și cred că ar trebui să avem o discuție foarte serioasă pentru că în momentul în care o licitația mea pentru salubrizare era făcută pentru un an, pe termen de un an și a durat 2 ani. Licitația mea de parcuri deja a fost anulată a treia oară în 4 ani. Pentru considerente care nu țineau de administrație, ci pur și simplu de faptul că a pierdut la finanțarea sau că s-a schimbat legislația. Deci, cred că trebuie să ne gândim foarte bine cu toții. Și certurile astea între partide nu fac bine deloc, pentru că poți să te ceri la televizor pe chestiuni politice, dar pe chestiuni de administrare a țării trebuie să ai o concepție unitară. Așa ar fi normal. Așa ar fi normal. Și ar trebui să nu blochezi. Noi blocăm în Consiliul General orice inițiativă a lui Florea de la 5, că noi avem majoritate toți ceilalți din opoziție și el e PSD-ist și putem în campanie să spunem: n-ai făcut aia, dar nu spune nimeni că n-ai putut să o faci din cauza lui, că nu ți-a dat voie.
Și mă refer aici... multe situații de genul acesta în care v-au fost blocate proiecte? Da. Uitați, de exemplu, toate spațiile verzi din sectorul 5, toate sunt administrarea primăriei, administrarea Consiliului General. Consiliul General are o companie municipală care se ocupă de spații verzi. 90% din spațiile verzi pe care le au ei și de ele trebuie să se ocupe sunt din sectorul 5. Eu sunt singurul oraș, nu știu, cred că singura unitate administrativ-teritorială din țară, cred că și ultimul sat și ultima comună, care nu are în administrare propriile spații verzi. Motiv pentru care eu, ca să pot să fac spațiile verzi, tot ce am făcut, pe la Merio, 13 septembrie, Panduri, Tudor Vladimirescu, toate alea pe care le-am făcut, am dat comandă la Alpab, Alpab la compania municipală și practic eu am plătit compania municipală ca să-mi facă spațiile verzi, deși nu le-am în administrare și le are primăria generală. E, toate deciziile astea se iau în Consiliul General. Consiliul General, eu am cerut spațiile verzi, cred că de 18 ore am făcut solicitare și niciodată nu mi le-a dat. Toate, eu n-am în administrare, cum are norocul Daniel Băluță, prietenul meu de la 4, eu n-am în administrare bulevardele. Motiv pentru care nu pot să fac parcări. El le are și le face. Asta voiam să vă și întreb, că era o altă promisiune făcută de dumneavoastră, că veți crea locuri de parcare. Ați creat locuri, dar vă spun unde. Unde? Am creat pe străzile care sunt în administrarea mea, cele pe unde nu merge ATB-ul. Și le-am creat cum? Am făcut, sunt singurul sector din București care are un studiu de trafic la nivelul întregului sector. Am creat foarte multe sensuri unice ca să fluidizez traficul și pe acele străzi, în lateral, am creat locuri de parcare. Pentru că acolo unde ar fi trebuit să fac, de exemplu, am trotuare largi sau care oricum sunt ocupate de mașini. Pe Mărgeanului, pe 13 septembrie, pe Panduri. Acolo nu pot să fac parcări pentru că sunt administrarea Consiliului General. Le-am cerut de mai multe ori, nu mi le-au dat. Am făcut solicitări să-mi schimbe bordurile, că nici bordurile nu pot să le schimb. N-am o bordură făcută de Consiliul General. Cei de la Alpab au avut bani de investiții anul trecut, în 2019, în toate spațiile verzi pe care le-au în administrare și vorbim și de parcuri, adică vorbim și de Carol și de Izvor și de Cismigiu, 500.000 de lei. N-ai cum să faci toate spațiile verzi în sectorul 5 și toate parcurile astea mari din București cu 500.000 de lei. Motiv pentru care? Le plăteam 500.000 de lei și îmi făceau o bucată dintr-un spațiu verde. Făcea recepția, le mai dădeam 500.000 de lei, mai făceau cealaltă bucată de spațiu verde. Deci lucrurile... Din păcate, stau foarte... Și ce făceau? O să putem să spunem că Florea n-a făcut spațiile verzi. Florea n-a făcut locuri de parcare. Fraților, ca să poți să le faci, dați-mi-le. Nici nu mi le-au dat, nici nu le-au făcut. N-avem de asta iluminatul public, este tot la Consiliul General. Dumneavoastră, ce vă mai rămâne? Păi nu, ne rămâne să administrăm. Păi asta spun. Știți ce greu e? Știți ce greu e? Nu mi-au schimbat un bec. Și... După aia, păi, de ce nu ilumina public? Păi e, acolo unde pot eu să schimb, le-am schimbat. Toate astea sunt în administrația Consiliului General, da, Consiliul General al Municipiului București. Păi și n-ați încercat în acești 4 ani să ajungeți la o înțelegere, că totuși vă blochează proiecte? Păi, am încercat să ajung la o înțelegere. Problema este următoarea. Liderul consilierilor PNL din Consiliul General era președintele PNL Sector 5. Asta ce să facă Florea? Las că poate peste 4 ani venim noi. Au votat numai nu. Liderul consilierilor PMP din Consiliul General era președintele PMP Sector 5. Acum am înțeles că și candidează împotriva. Nu votăm nimic, că na, poate candideze. O dovadă candidează, dovadă că n-a votat nimic. USR-ul n-a votat niciodată nimic. PNL-ul n-a votat niciodată nimic. PMP-ul n-a votat niciodată nimic. Alde au votat 2-2, dar era insuficient. Dar alți primari cum pot? Că spuneați dumneavoastră de domnul Băluță, despre exemplu, că am văzut să construiește, reabilitează. Păi, el are norocul, probabil, să aibă în opoziție niște oameni care gândesc normal. Eu am avut, din păcate, dovadă că iau și pe cel de la PNL l-au și dat afară din partid. Dar după ce s-au folosit de el împotriva mea și l-au pus să facă toate nenorocirile, acolo l-au dat afară.
la USR, dintre aia care au fost acolo. Păi știți că eu în 4 ani PNL-ul nu a avut nici o inițiativă de hotărâre de Consiliu Local și au votat maxim 10% dintre hotărâri din alea aproape 900 care au fost. Și USR-ul, că n-am decât PNL și USR, la secundă, n-am PMP, ALDE. Iar USR-ul a avut 2 inițiative de Consiliu Local, de hotărâre de Consiliu Local, una care nu era în competența Consiliului Local și una care era deja implementată. Au făcut o chestie împreună și au zis, avem această inițiativă. Știți ce au făcut? Au avut această inițiativă, le-am pus-o pe ordinea de zi și au votat împotriva ei. Cei de la USR au votat, cred că 5% din toate lucrurile pe care le-am făcut, le-am făcut fără votul lor. Deci toate lucrurile care s-au întâmplat în sectorul 5, cum? că am dublat burse. Păi și cum ați făcut asta dacă n-ați avut un vot? Am avut majoritate. Ce n-am putut să fac? Am vrut să cumpăr... este un teren între niște blocuri, un care au așa de blocuri, și oamenii parchează acolo. Prin hotărâre de instanță s-a retrocedat exact terenul ăla și am vrut să-l cumpăr pentru a-l putea face parcare, pentru că oamenii foloseau ca parcare, iar proprietarul a venit și a zis, eu vreau să fac bloc aici. Cum să faci, mă, bloc între unde parchează oamenii, între bloc? Nu mă interesează, e terenul meu, am voie, îmi permite legislația. Îmi trebuie, ca să pun să cumpăr sau să vând, îmi trebuie 2/3. Eu am 16 consilieri din 27, mai trebuiau 2 voturi. 6 PNL, 5 USR. Am chemat toți administratorii și președinții asociațiilor de locatari din zonă la ședința de Consiliu Local să vadă și ei. N-au votat PNL-ul de, cred că am pus de 15 ori sau de 16 ori la vot. Să cumpărăm acel teren, era sub 100.000 de euro, toată suprafața aia, ca să o facem parcare cu destinația parcare cu oamenii care cereau asta, 300 de oameni într-o sală. Și au votat împotrivă. Despre asta este vorba, despre faptul că oameni mici iau decizii mici și nu se gândesc câtă suferință provoacă oamenilor. Deci locuitorii sectorului 5 sunt cei care practic suferă din cauza unora care se gândesc acestor să spunem în campanie că Florea n-a făcut parcare. Păi da, dar Florea o să spună de ce n-a făcut. Pentru că președinții acelor asociații de proprietari și administratorii care au fost acolo au văzut care e adevărul. De-aia vă spun, campania lor împotriva mea nu va fi deloc ușoară. Pentru că toate lucrurile care... faceți față? O să mă bat cu toți odată, pentru că eu știu exact ce am făcut. Și am făcut împotriva lor. Toate lucrurile care s-au făcut 100% împotriva lor. Vreau să discutăm și despre un alt subiect care agită spiritele zilele acestea și vorbim despre poluarea excesivă din București. Luni dimineață, duminică seara, am avut valori extreme chiar ale poluării în București. Care este soluția, domnule primar? Cum facem? Mai respirăm în București? Ar trebui să respirăm, din păcate trebuie... Acesta este un efort comun. Rezolvarea acestei probleme rezidă într-un efort comun, pe care, din păcate, văd că nu prea e dispus nimeni să-l facă. Nici autoritățile centrale, nici autoritățile locale, pentru că ne certăm între noi pe tema asta și, din păcate, nici oamenii prea mult. Dar cu e vina de am ajuns aici? Vă dau tuturor, când am reușit să conștientizăm oamenii cât de important este subiectul. Eu vă dau un exemplu. La mine, asta cu salubrizarea. Eu în ăștia 4 ani am luat 150.000 de tone de gunoi din depozite necontrolate de gunoi. Adică oamenii au aruncat pe stradă în diverse locuri 150.000 de tone de gunoi. Ca să vă faceți o idee, asta înseamnă cam 11.000 de tiruri pline cu gunoi, adică un șir de aici și până la Pitești. Sau o cantitate de gunoi suficientă ca să umple până sus de tot Stadionul Național. Cam atâta gunoi am luat eu din depozite necontrolate. Mai e. Pentru că timp de 30 de ani toată lumea a aruncat cum a avut. Acum, și asta e un lucru foarte important. Al doilea lucru foarte important este acela că azi că se poate și așa. Las că spunem că suntem în casă 2, dar noi producem gunoi pentru 4 și plătim taxe numai pentru 2. Toată lumea știe că sunt 4, dar hai că sunt 2.
Toată lumea știe că eu am restaurant și produc 7 metri cub de gunoi pe zi, dar plătesc un metru cub, că atât e minimul, pe lună și restul e pe stradă. Marea problemă o reprezintă și gropile de gunoi de la, de acord, din jurul Bucureștiului. De acord, din, știți de ce? Ele sunt subdimensionate pentru că ele sunt dimensionate la ce se raportează, nu la ce se produce de adevăratele. Deci ele spun... A, păi Bucureștiul produce, nu știu, 100.000 de tone de gunoi pe zi, dar Bucureștiul produce 300.000 de tone de gunoi. Ele unde sunt mai punem că vin deșeuri și din Europa la noi? Unde duci diferența? Să fim groapa de gunoi a Europei. Unde duci diferența? Colectarea selectivă, care ar fi trebuit făcută de-a lungul timpului, este un lucru pe care îl învață copiii la școală, au un container de la mic și aruncă acolo sticlă, plastic, ce? Dar acasă n-aruncă așa. S-au făcut și, din păcate, în multe zone, numai din România, dar și din străinătate, s-au făcut acele pubele îngropate cu colectare selectivă. Foarte mulți renunță și numai din România, și din Germania, și din Franța, și din Italia. Credeți-mă, am fost acolo la municipalitate și știu. Pentru că tot ce e îngropat nu se vede și lasă că nu mai colectez chiar atât de selectiv. Lasă că mai arunc. Și cei care vin să ia plastic sau sticlă sau carton, în momentul în care mai mult de jumătate e compromisă din cantitatea respectivă, că a mai aruncat unul, un nou sau o ciorbă, în momentul ăla deja nu mai e eficient. Toate lucrurile acestea, de-a lungul timpului, s-au perpetuat. Amenzile pentru cei care nu respectă lucrurile acestea, prin lege, sunt foarte mici pentru persoanele fizice. Deci ar trebui crescute inclusiv sancțiunile. Cred că ar trebui să ne gândim foarte bine la ce avem de făcut. Trebuie să ne gândim foarte bine fluidizarea traficului. Uitați-vă ce se întâmplă acum prin București când plouă. Toată lumea așa mașina pe post de umbrelă. Te duci un singur om de acord. Ce poți să faci? Trebuie să le oferi o alternativă. Care e alternativa? Transportul în comun. Perfect. În momentul în care eu iau în fiecare zi, dau câte 70-80 de amenzi pentru oameni care parchează în stațiile RATB, își parchează mașinile personale acolo, e o problemă. În momentul în care n-ai o pistă unică, n-ai o bandă unică pentru autobuze și troleibuze și pentru tramvaie și se poate merge și pe acolo, nu e nicio diferență, nu e mai rapid să mergi cu transportul în comun. Și mai este o problemă foarte mare. Uite, gândiți-vă cât de greu ne este să dezvoltăm metrou, care este mai rapid, este fără probleme din cauza vremii. Și totuși, uitați-vă cât durează să faci o magistrală de metro. Cred că trebuie unite eforturile tuturor, și ale administrației centrale, și ale administrației locale, și ale oamenilor care să conștientizeze că toată această poluare o inspirăm tot noi. Ne aflăm la finalul interviului și n-aș vrea să închidem această discuție fără a vă întreba cu ce mandat mergeți la Congresul PSD. Îl veți susține pe Marcel Ciolacu? Da, i-am spus de la început. Noi am fost parlamentari în prima legislatură, 2012-2016, când a venit și el în Parlament. Eram prieteni, am rămas prieteni și da, i-am spus de la început. Că veți candida dumneavoastră pentru vreo funcție la Congres? Nu, eu nu, nu. Pentru că eu cred că este foarte important și foarte bun lucru pe care l-a spus. Trebuie deschis partidul. Partidul este deschis pentru oameni noi și care vor să își asume niște responsabilități. În momentul în care ai oameni care sunt de mulți ani președinți de organizație, cum sunt și eu deja de 4 ani și ceva președinte de organizație, și tot eu vreau să fiu și vicepreședinte la nivel național și, știu, secretar general. Omul bun la toate, că am văzut că se obișnuiește numai la PSD, din păcate. Tot. Este foarte greu să vină cineva dacă nu are nicio perspectivă să crească. Deci cred că din acest punct de vedere, faptul că își face echipa, deci că vine cu o echipă în fața Congresului și că își face echipa de oameni care nu sunt președinți de organizație, ci din oameni care au experiență și care vor să-și asume responsabilități, cred că e un lucru foarte bun. Și pe cine vedeți în echipa lui Marcel? Eu sper să fie și oameni cu certă orientare pro-europeană, nedisputată, nediscutată. Uite, dacă ar fi Victor Negrescu, din punctul meu de vedere, ar fi un lucru foarte bun. Mai avem oameni de certă calitate, cu multă
deschidere în străinătate. Dar Victor e președintele PES, e un om cu conexiuni extraordinare, un om cu mult bun simț, un om cu pregătire serioasă. Mi-ar plăcea să-l văd acolo. Pot să vorbesc despre el pentru că e prietenul meu, știu că nu se supără. N-aș vrea să vorbesc însă și despre alții. Știu cam care este echipa, o susțin. Dar despre doamna Victor... Olguța Vasilescu va face parte în această echipă? Da, Olguța Vasilescu probabil va face parte din această echipă. Dar eu aș fi vrut doamna Gabriela Firea? Să nu vorbesc despre alți colegi de-ai mei. Despre Victor vreau să vorbesc pentru că mi se pare un lucru foarte bun că vrea. Și e prietenul meu și nu se va supăra că l-am lăudat și că mi-am spus părerea despre el. Dar despre nu cred că se supără nimeni că primește laude. Vă rog să-mi permite să nu discut nominal despre nimeni. Domnule primar, eu vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră alături de noi. Din păcate va trebui să încheiem această discuție, dar vă lansez invitația de a participa oricând de la un alt interviu. Vă promit că vin ori de câte ori mă invitați și vă mulțumesc mult pentru oportunitate. Mulțumim. Să rămân.